cum să spun eu, Consiliul Județean își asumă 100% tot ce înseamnă conducerea Consiliului Județean, primăria să-și asume 100%. Așa fel încât să nu existe modul de a spune președintele sau noi, domnule, din cauza PSD-știlor din Consiliul Județean nu pot să meargă lucru, la fel cum primarul spune, domnule, din cauza liberalilor, nu știu, nu se întâmplă sau nu se întâmplă ceva. Din punctul ăsta de vedere, noi vrem ca lucrurile să meargă în continuare mult mai bine, pentru eficientizarea activității. Fără supărare... La Consiliul Județean nu e nicio problemă de genul ăsta acum. Păi nu știu. Dar nu le putem lăsa doi viceprimari PSD-ului și noi să avem un vice-PSD. Dacă ajungem la concluzia asta, noi am făcut o ofertă domnului primar, este o ofertă deschisă. Corect. Da? Pentru că dumnealui și asumă și vrea să asume singur conducerea primăriei, atunci poate să o facă fără să mai aibă un viceprimar liberal alături de el, pe care să dea vina în fiecare zi. Noi nu putem pune la dispoziție un vinovat de serviciu. Noi nu avem persoane care să fie vinovatul de serviciu a domnului Portariuc. Dacă într-o zi cumva se lovește la picior, în loc să suni pe mama lui și spună că se lovește la picior, găsește un vinovat de serviciu de la PNL. Ați discutat și cu domnul Dolinescu? N-am discutat, cred că domnul Dolinescu nu este șeful meu. Nu, mă refer de această propunere. De... analiză. Dacă domnul colegul nostru va decide să plece, atunci e o altă etapă de discuție. Eu voi fi plecat în concediu, dar domnul viceprimar, vicepreședinte Sorescu, are prerogativ în calitate vicepreședinte al PNL să negocieze cu toate partidele din pișierul politic, să stabilească toate modalitățile de a colabora. Și atunci o să discute și cu Dolinescu dacă se impune. Deocamdată îi așteptăm decizia. Eu am apreciat, în calitatea mea de ordonator principal de credite, care conduce de Botoșa, și prima ofertă a făcut-o domnul viceprimar Iliuț. Dumnealui o să decide. Dar aveți un manager acolo deja? Managerul respectiv îi mulțumesc cu drag pentru ceea ce au făcut până acum, da? Dar punctul meu de vedere este să schimb managerul la spital și dacă la apă nu schimbă atitudinea, următoarea etapă va fi schimbat și la apă.